Salutare tuturor! Astăzi o să mergem la filmul Minecraft, dacă nu știți, la ora 1. Aveți timp să faceți ce vreți voi. Dacă vreți să veniți, dacă nu, nu. O să mergem, cred, la Vivo, la film. Mai stau un sfert de oră și doar anunțul unde mergem. Să nu întrebați gen unde sau la City. Că nu știu.